Tuturor, eu sunt Pinkie Pie din Magia Prieteniei. Astăzi m-am gândit să vă prezint camera mea. Cred că știți cum arată camera mea, pentru că cei care se uită la mine știți cum arată, dar totuși m-am gândit să vă prezint, pentru că cei care s-au abonat de curând și nu mă cunosc prea bine, m-am gândit să vă arăt. Deci să începem. Aceasta este ușa camerei. La clanț am un moș tare drăguț. Aceasta este noptiera mea. Așa. Aici am ceasul meu, cutia mea de bijuterii de la H&M. Aici am un bibelou și două iconițe. Deci am două cutii de bijuterii, una cu soi luna, iar alta de la H&M. Și aici am un din ăsta de la Lidl. Bun. Desigur, telecomanda de la televizor și aici o clămiță. Nu știu cum arunc aici. Și veioza, care normal se deschide. Adică se aprinde, pardon. Așa. Sus am un orar al meu. Aici am greșit, în caz că nu știți. Este cu Elsa, Anna și cu Olaf. Acesta este patul meu. Bun. Aici am o pernă, acolo am un unicorn, o pernă cu prințese și o pernă cu cerculețe. Aici am o pisică foarte drăguță, aici îmi place foarte mult pisica asta și mai am acolo o pisică. Perna electronică Soi Luna, o față, o pisicuță, o bufniță, Rainbow Dash de pluș din My Little Pony, un șoarece de pluș, încă un ursuleț de pluș, biberolul Maia care crește și acolo încă un ursuleț care îmi place foarte mult. Aici am cartea mea, Marea Aventură, fă cunoștință cu luna înaintea tuturor. Cred că o știți, o citesc și de aceea o pun aici. În caz că nu știți ce se vede pe aici, este semnul de carte și uitați și plama mea făcută în 4. Da, și sus am un tablou cu Frozen, Elsa cu Elsa și cu Anna. Sus am niște din astea rafturi. O să vă arăt ce este pe ele. Aici am trusa mea de machiaj. Aici este ambar și aici este luna. Și aici sunt machiajele. Bun. Aici am un spray cu violeta întâi. Încă un spray. Aici am un parfum care într-un fel a murit. Am un glob cu mine, un glob cu moșul și Rainbow Dash că îi poți face pe aici plastelina. Cred că o știți. V-am mai prezentat odată, cred. Bun. După aia, acesta este covorul meu roz. Cred că îl știți. Și aici mai am o carpetă. Aici am un coș în care pot băga jucării. Acolo am toate accesoriile mele de la Barbie. O minge roz. Aici am toți ponii mei, toate accesoriile de la My Little Pony. Cred că le știți. Așa. Șifonierul meu. Am această chestie. Această față de la McDonald's. Da? Aici am pe Maia care crește. Aici am cufărul meu cu Elsa și cu Anna. Aici am rucsacul meu. Și aici am păpușile mele Barbie. Cred că le știți, că am făcut cu un videoclip cu colecția mea de ponei, așa că le știți. Televizorul meu. Aici am niște ochelari și încă niște chestii cu My Little Pony. Acesta este biroul meu. Aici am un pat cu în el stă Rapunzel, păpușa mea preferată. Și ghiozdanul meu. Acesta este biroul. Da, și pe raftul ăsta am ceva cu Soi Luna făcut de mine, multă plastelină Play-Doh, cred că știți, și caietele mele de rezervă. Da, și sus acolo am o priză, dar nu prea pot să o folosesc pentru că e prea sus. Aici am o carte cu My Little Pony, acolo mai am o carte cu Elena din Avalori, iar de desubt o carte de colar care bănuiesc că o știți. Aici am toate cărțile mele cu Soi Luna care nu o să vi le prezint acum, un suport cu Elsa în care mi-am băgat creioane și alte chestii, o cutiuță în care îmi țin rezerve, un alt suport, tot cu creioane care eu știu chestiile astea, ștampile, toate revistele mele de la My Little Pony, două gume, din asta care pot pune ștampilele, o balerină, 4 marcare, un calculator de calculat și aici mai am niște cărți, iar PlayStation-ul meu, cu care mă joc, am mai multe jocuri, dar nu vi le prezint acum, și joystick-urile, iar acesta este PlayStation-ul. Acolo am pe Mimi plimbăreața, un cal, niște jocuri, iar acolo am foarte multe puzzle-uri care nu o să vi le prezint acum. Și că acesta a fost camera mea. Sper că v-a plăcut.
Salutare, dragi prieteni! Sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos să-mi dați un like. Dacă vreți să-mi spuneți ceva, lăsați comentarii în secțiunea de comentarii. Vă pup!